Când ai o pasiune, nimic nu-ți stă în cale. Asta ne-au demonstrat cei care au participat la cea mai mare competiție națională de biliard în scaun cu rotile. Colega noastră, Sonia Simionov, ea însăși campioană națională la biliard, a fost atât organizator cât și arbitru. Așa, frate, bravo! Cel mai mare eveniment sportiv indoor din România pentru persoanele cu dizabilități s-a ținut la București. Este o euforie de zâmbete, de joc, de fericire. Avem aici deja aproape 66 de participanți din toată țara. Este un eveniment, în primul rând, social, de incluziune socială prin sport. Și de această dată a fost invitat special Henrik Larsson din Suedia, multiplu campion mondial la biliard în scaun rulant, dar nu a venit singur, ci cu copiii lui, Amadeus și Bianca. You have a good accent, Sel. Bună ziua! Bună ziua! It's a complex game and it's a mind game really, and I think that is what's so exciting about it, that even though how good you are, when you're under pressure you got to make things work, and that is fascinating. Jocul a început cu emoții pentru toți participanții, sportivi pe care dizabilitățile nu îi împiedică să-și depășească limitele. Mariana a ajuns în primii 16 jucători. Îmi place foarte mult să joc, deși nu am accesibilitate la mine în Buzău ca să pot să mă antrenez. Așa ne putem cunoaște, ne putem face prieteni, ne putem face cunoscuți de oameni pentru a le arăta abilitățile noastre, pentru că și noi suntem oameni normali și ne putem bucura de fiecare victorie ca toți ceilalți. Competiția națională de biliard în scaun rulant este un motiv pentru mulți dintre ei nu de a veni să câștige ceva, de a ieși din casă, de a socializa cu cei mai curajoși oameni. 4 dintre cei mai buni de astăzi vor fi antrenați de noi și unul va ajunge în februarie în Suedia la competiția europeană paralimpică de biliard de la Malmö. După un meci decisiv intens, s-a anunțat și marele câștigător al concursului, Ioan Sandu. La finalul competiției, toți concurenții au participat la o tombolă cu numeroase surprize. Valoarea totală a premiilor a fost de 20.000 de euro. Afli oriunde ai fi, în timp real, observator. Noi ne vedem la ora 19 live pe Antena 1 și Antena Play.